din umbra sub care și Ștefan cel Mare și-a cinstit oștenii, pe loc binecuvântat de Dumnezeu, Via Cotnariului a dat și anul acesta roadă bogată. Culoare și parfum. Poamă aurie. Istorie de dincolo de timp. Frâncușa de Cotnari poartă în ea razele de soare și seva pământului, iar peste toate, ceva din maestria celor care îi dau viață. De la pământ spre soare, în toamna cea bogată, poama culeasă își duce calea, trecând prin must, spre vinul mult dorit. Puțini sunt cei care știu secretul. Doar făurarii scusiți ai viței nobile de vie. Oricine însă poate afla câte ceva din taină. Cu urarea de bun venit, lansăm astăzi primul vin al anului. Frâncușa de Cotnari 2008.